Pe pista aeroportului se intervine cu 6 utilaje. Munca noastră a început de ieri dimineață la ora 8 și după cum vedeți nu e gata nici acum, dar suntem spre final. Am intervenit cu toate utilajele, asta înseamnă 3 utilaje speciale cu perie suflantă și plug, o sărăriță de împrăștiat material de givrant și freze, 2 freze. Am speculat partea de temperatură, minus, plus, astfel încât tratamentele chimice să aibă efect, iar mașinile să fie utilizate la capacitate maximă. Orice bucată de gheață ar putea pune în pericol aeronavele la decolare sau aterizare. Se intervine cu turbine turbosuflante pentru a menține suprafețele betonate uscate. Practic nu îi dăm voie zăpezii să se lipească de pistă. Atât cât este uscată o eliminăm cu turbine. După asta se intervine cu măturile, unde este nevoie spre partea marginală a pistei intervenim cu pluguri și, așa cum vedeți, cu freze. Stratul de zăpadă pe marginea pistei are undeva în jur de 30 de centimetri. Această zăpadă trebuie îndepărtată pentru a se vedea balizajul, astfel încât avioanele care ajung aici pe pistă să aterizeze în siguranță. Operațiunea este cu atât mai dificilă cu cât stratul de zăpadă este mai consistent. Rezultatul trebuie să fie pista uscată. Până acum, zăpada nu a creat probleme în ceea ce privește cursele operate de aeroportul din Sibiu.